Desigur, vorbeați despre posibilitatea unui angajament de durată. Mărturisesc că și eu am simțit acest lucru la licență. În momentul în care îmi redactam teza de licență, mi-am dat seama că de fapt probabil s-ar putea să scriu o viață la ea, pentru că am avut această senzație că nu pot să termin și să mă încadrez în scheletul conceptual și bibliografic pe care mi-l asumasem la început. Și cred că asta e un lucru pe care putem să spunem viitorilor studenți, că dacă vor veni la filozofie, probabil, sau mai mult ca sigur de fapt, vor descoperi niște probleme sau vor descoperi niște metode de a problematiza dilemele lor, care vor ajunge să-i intereseze probabil pe termen lung. Și acest demers va deveni, chiar cum ați spus dumneavoastră, un angajament existențial. Filozofia are această dimensiune existențială și trebuie să și-o păstreze. Ea nu poate să fie doar un joc al conceptelor sau doar o bătălie avocațească a argumentelor. Ea trebuie să-și păstreze această dimensiune existențială, pentru că filozofia nu modifică doar modul de a gândi, rațiunea pură. Ea modifică modul de a percepe, modul de a ne orienta în lume, modul de a simți în maniera cea mai vie lumea din care facem parte, ceilalți și pe noi înșine. Ori, făcând lucrul acesta, filozofia, de fapt, îți modifică modul în care privești lumea. Nu vine din afară să facă lucrul acesta, pentru că fiecare dintre noi, în funcție de felul în care se angajează într-o disciplină sau într-o orientare filozofică, felul în care se apropie de o temă sau de alta, descoperă într-o manieră singulară propriul său drum. Dar descoperind acest drum, observi la un moment dat că privirea ta asupra lumii este diferită de cea pe care o aveai inițial, când era mai aproape de atitudinea naturală, da, cum o numește Husserl, părintele fenomenologiei. Nu neapărat vreau să spun prin asta că descoperim o manieră de a ne depărta, de a ne distanța de experiența trăită pentru a reflecta asupra ei și devenim un fel de gândire permanentă sau de conștiință permanentă asupra lumii, deși și asta este extrem de importantă, dar poate la fel de important este ca acest mod de reflecție și de autoreflecție să se ancoreze în viața ca atare, în percepția noastră, în felul în care simțim lumea, în felul în care operează instinctele noastre, în felul în care vedem frumosul sau urâtul din lucruri sau din oameni, vedem calități morale, vedem trăiri religioase și așa mai departe. De aceea, fenomenologia, făcând într-un fel acest serviciu de a relua într-o manieră contemporană un exercițiu care este dintotdeauna al gândirii filozofice în spațiul occidental, și nu doar occidental, are acest merit de a păstra vie și trăirea, pe lângă faptul de a trezi conștiința, de a trezi gândirea de tip reflexiv. Domnule profesor, vă mulțumesc tare mult pentru timpul acordat și vă așteptăm la filozofie. Mulțumesc și eu.